Din ce am discutat cu mai mulți traderi, am observat o greșeală pe care majoritatea o fac și majoritatea nu știu cum să gestioneze acest lucru. Momentul în care trebuie să te oprești. Fie că ai win-uri destule, fie că ai loss-uri destule. Dacă tu ai în plan un target pe zi sau poate un target, fie că e loss, fie că e de win-uri, trebuie să ți-l menții. De ce? Pentru că altfel nu o să te mulțumești niciodată și nu o să poți să-ți controlezi partea de a vrea mai mult, de overtrading, de revenge trading. Dar dacă tu îți menții mereu 1 sau 2 loss-uri pe zi și 1 sau 2 win-uri pe zi, o să fii ok. Nu să ai nicio problemă, pentru că poți să-ți menții viața de zi cu zi. Altfel te ține acolo, te ține captiv și nu știi ce să faci. Și nu știi de ce te mai toți uiți pe grafice și la ora 10 seara. Ceea ce nu e ok. Așa că ai grijă și învață să zici gata, e destul pe azi. Nu uita de like și de follow.